Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Au fost de folos întâlnirile lui Trump cu Putin? Au fost de folos toate eforturile Statelor Unite ale Americii de a se apropia de Rusia și de a încerca să negocieze o pace în Ucraina? Vrea Rusia război cu NATO? Îl mănâncă undeva pe Putin? Nu știm răspuns la aceste întrebări, știm doar că Rusia a atacat Polonia cu drone azi noapte. Orice s-ar spune, sunt mai mulți oficiali europeni și americani care susțin că atacul Rusiei asupra Poloniei cu drone este un act de război și cere, de exemplu, congresmenul Joe Wilson, congresmenul american, cere măsuri concrete de sancționare a Rusiei și încă nu știm ce decizii se vor lua la cel mai înalt nivel în Statele Unite ale Americii, ce va impune Donald Trump, dar deja rușii joacă pe față această mână moartă, zic eu pentru ei, simțindu-se încrezători că pot să facă orice fără a suferi nicio repercursiune. Vom vedea dacă acest lucru se va întâmpla și vom vedea și dacă toate gesturile lui Putin din ultimele 2 săptămâni, toată miștocăreala pe care a făcut-o, dacă va avea succesul scontat sau Rusia va primi ceea ce merită alături de China și India, care finanțează acest război al Rusiei, cumpărând petrol și gaze. Iar așa cum veți vedea în materialul de astăzi, Statele Unite ale Americii vor să impună taxe, spun, cel puțin la nivel declarativ, vor să impună taxe de 100% Chinei și Indiei, cu condiția ca și Uniunea Europeană să facă acest lucru. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: congresmenul american Joe Wilson afirmă că atacul Rusiei asupra Poloniei este un act de război. Polonia confirmă atacul rusesc, autoritățile îndeamnă oamenii să stea acasă. Iată unde s-a ajuns în Polonia. S-a ajuns în Polonia exact așa cum se trăiește în Ucraina, cu amenințările, cu atacuri cu drone asupra orașelor și localităților din Polonia. Va începe războiul dintre Rusia și țările NATO? Nu știm lucrul acesta. Eu vă prezint doar ceea ce s-a întâmplat, un lucru foarte, foarte grav care s-a întâmplat, atacul Rusiei cu drone asupra unui stat, unei țări NATO. Forțele armate poloneze raportează actul de agresiune al Rusiei și dronele doborâte. O să vedem acest bilanț de astăzi, o să vedem și imagini a ceea ce Ucraina a avertizat deja că se întâmplă. Dronele de atac rusești nu se mai opresc la granițele ucrainene. Încă o dovadă că dronele Shahed au traversat granița belaruso-poloneză și au lovit în Polonia. Potrivit celor de la Kyiv Independent, vorbim despre un terorism pur, un atac cu cel puțin 24 de morți într-un atac aerian rusesc asupra unui sat ucrainean în timpul, atenție, plăților pensiilor către oameni. Cât de mizerabil să fii să lovești niște pensionari care stăteau să-și încaseze pensiile. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale celor de la Deep State. Polonia confirmă atacul rusesc. Autoritățile îndeamnă oamenii să stea acasă. Iată, oameni buni, unde s-a ajuns. Comandamentul operațional al forțelor armate poloneze a confirmat oficial încălcarea spațiului aerian al țării și a făcut apel la populație să stea acasă până la sfârșitul operațiunii militare.
Ministrul adjunct al apărării polonez, Cezar Tomicki, spune: vă rugăm să luați la cunoștință că în timpul atacului de astăzi al Federației Ruse, care vizează țintele situate pe teritoriul Ucrainei, spațiul nostru aerian a fost încălcat în mod repetat de obiecte de tip dronă. Operațiunea al cărei scop este identificarea și neutralizarea obiectelor este în desfășurare din ordinul comandantului statului major al forțelor armate poloneze. Au fost folosite arme, iar serviciile își continuă activitățile menite să găsească obiectele doborâte. Deci s-au doborât obiecte pe teritoriul Poloniei, trase din Rusia. Drone Shahed trase din Rusia. Subliniem că operațiunea militară continuă și facem apel la toată lumea să stea acasă. Da? Și sunt înșirate niște regiuni poloneze care sunt expuse celui mai mare risc, între care Podalskaie și Lubin. Da? Comandamentul operațional monitorizează situația actuală, iar forțele și mijloacele subordonate sunt pe drum, pregătite pentru un răspuns imediat. Rusia a lansat un nou atac cu rachete și drone asupra Ucrainei, a fost declarată o alertă majoră. Vedem aici cu roșu zonele care au fost afectate și vedem și granița dintre Polonia și Ucraina, pe unde au pătruns și în spațiul aerian polonez aceste drone. La orele 5:26 dimineața, forțele aeriene ucrainene au raportat că Rusia a lansat rachete asupra Ucrainei. O alertă de raid aerian a fost declarată în toată țara. Țintă de mare viteză în regiunea Sum, îndreptându-se spre vest, spre Achtirca. Câteva minute mai târziu, armata a raportat noi rachete asupra localităților Achtirca, Balachea și Ciupovca. La orele 5:40 dimineața, armata a raportat un grup de rachete de croazieră în sudul orașelor Sumă și în nordul regiunii Poltava, îndreptându-se spre sud-vest, spre regiunea Cercaș. Începând cu orele 6:13 dimineața, rachetele de croazieră atacă Kievul, Vinița și Jitomirul. Cam asta se întâmplă, oameni buni, în Polonia. Dar, iată, vedem o reacție foarte interesantă a congresmenului american Joe Wilson, care afirmă că atacul Rusiei asupra Poloniei este un act de război. Foarte adevărat. Congresmenul republican și membru al Comisiei pentru Forțele Armate din Camera Reprezentanților, Joe Wilson, a declarat că dronele de atac rusești, acesta din imagine, dronele de atac rusești au atacat Polonia și a cerut președintelui Trump să impună sancțiuni dure Rusiei și să sporească sprijinul militar pentru Ucraina. Miercuri seara, Wilson a răspuns la rapoartele despre o posibilă incursiune a dronelor de atac rusești în spațiul aerian polonez. Politicianul a subliniat că astfel de acțiuni constituie un atac direct asupra unui alt aliat NATO. Rusia atacă aliatul NATO Polonia cu dronele iraniene Shahed la mai puțin de o săptămână după ce președintele Trump l-a găzduit pe președintele polonez Navrotski la Casa Albă. Acesta este un act de război și suntem recunoscători aliaților NATO pentru răspunsul lor rapid la agresiunea neprovocată, continuă și a criminalului de război Putin împotriva națiunilor libere și muncitoare. Atenție, criminalul de război Putin a fost legitimat prin întâlnirea de la Alaska, a fost legitimat de către nimeni altul decât Donald Krasnov Trump. Lucrul acesta trebuie spus și îl vom spune de fiecare dată când vom considera că lucrurile au luat o turnură destul de gravă pentru a-l acuza pe Trump că a făcut cel mai mare deserviciu atât Statelor Unite ale Americii cât și lumii libere. Congresmenul i-a cerut președintelui american Donald Trump să impună sancțiuni care ar putea paraliza mașinăria militară rusă, precum și să furnizeze Ucrainei arme moderne pentru atacuri pe teritoriul rusesc. El a menționat că Putin nu se mai limitează la războiul din Ucraina, ci acum testează hotărârea NATO pe propriul teren al țărilor NATO. Deci iată unde s-a ajuns, oameni buni. Putin nu se mai mulțumește doar cu înfrângerea din Ucraina, bombardând mame și copii, acum ne testează hotărârea direct pe teritoriul NATO.
Putin a declarat că Rusia nu cunoaște granițe. Națiunile libere și prospere vor învăța Rusia ce sunt granițele. Păi da, eu sper să o învețe și să o micșoreze pe Rusia la nivel de un singur stat, să dispară cele 20 ceva de state alipite cu forța de-a lungul istoriei, care alcătuiesc federația dusă în acest moment, și atunci va ajunge Rusia în granițele lor proprii. Un stat un pic mai mare decât Ucraina. Forțele armate poloneze raportează actul de agresiune al Rusiei și dronele doborâte. Comandamentul operațional al forțelor armate poloneze a declarat că dronele rusești au încălcat spațiul aerian polonez și a numit acest lucru un act de agresiune. Ca urmare a atacului de astăzi al Federației Ruse asupra teritoriului ucrainean, a avut loc o încălcare fără precedent a spațiului aerian polonez de către obiecte de tip drone. Acesta este un act de agresiune care reprezintă o amenințare reală la adresa siguranței cetățenilor noștri. Se menționează că din ordinul comandantului operațional al forțelor armate poloneze au fost inițiate imediat proceduri de apărare. Echipamentele de supraveghere radar poloneze și aliate au urmărit mai multe obiecte, iar comandamentul operațional al forțelor armate poloneze a decis să le neutralizeze pe cele care ar putea reprezenta o amenințare. Unele dintre dronele care au intrat în spațiul nostru aerian au fost doborâte. Căutarea și localizarea posibilelor locuri de prăbușire a acestor obiecte sunt în curs de desfășurare, se arată în comunicat. Comandamentul operațional al forțelor armate poloneze a subliniat că monitorizează situația actuală și că forțele și mijloacele poloneze aliate rămân pe deplin pregătite pentru acțiuni ulterioare. Și să vedem despre ce e vorba. Cum s-a întâmplat? Ceea ce Ucraina a avertizat. O Boże! Se întâmplă, iată, astăzi și în Polonia, din păcate. Terorism pur. Cel puțin 24 de morți într-un atac aerian rusesc asupra unui sat ucrainean în timpul plăților pensiilor. Cel puțin 24 de persoane au fost ucise și 19 au fost rănite când forțele rusești au lovit satul Iarova din regiunea Donetsk pe 9 septembrie, potrivit autorităților locale. Atentatul a avut loc în jurul orei 11, în timp ce locuitorii stăteau la coadă pentru a primi pensii, potrivit oficialilor. Printre victime s-au numărat pensionari și angajați ai casei de pensii poloneze, Poșta poloneză, Serviciul Poștal Național al Ucrainei, care efectuau plățile. 2 dintre răniți au fost spitalizați, a anunțat Serviciul de Urgență de Stat al Ucrainei într-o postare pe rețelele de socializare. Aceasta nu este o operațiune militară, este terorism pur, a declarat guvernatorul Vadim Filiașin pe canalul său de Telegram. Imaginile publicate de autorități arată o mașină a serviciului poștal avariată cu mai multe cadavre zăcând în jurul ei. Micul sat Iarova se află la aproximativ 20 de kilometri nord de orașul Sloviansk, situat în apropierea rețelelor rutiere locale, care se află pe linia frontului la doar 9 km de zonele deținute de către forțele rusești. Dar vedem că aici este linia frontului și aici este Iarova, da? Unde s-a întâmplat atentatul. Și vedem și imagini pe care le-am blurat, da? Ca să nu existe încălcări ale politicilor pentru vizionarea pe YouTube, cu imagini foarte sugestive. Dar vă las link în comentarii pentru cei care doriți să vedeți și imaginile neblurate și pentru cei care consideră că eu mint și dezinformez, pentru putiniștii care apără crimele de război ale Rusiei. Au acest stomac foarte puternic, rezistent la așa ceva și apără crimele de război ale Rusiei în Ucraina. Trecem la ziua 1295 a războiului din Ucraina. Și
vedem că în ultimele 24 de ore rușii au pierdut 990 de militari. Totalul se îndreaptă către 1.100.000 și vedem că până la această dată, până astăzi, la data de 10 septembrie, peste 1.091.000 de militari ruși au pierit sau au fost răniți în războiul din Ucraina, 3 nouă tancuri, 11.172 de tancuri de la începutul invaziei, un vehicul blindat de luptă, peste 23.000 de la începutul invaziei, 29 de piese de artilerie, peste 32.606 de la începutul invaziei rusești împotriva Ucrainei și vedeți în această imagine lista cu pierderile rusești în integralitatea lor. Trecem la hărțile Deep State să vedem evoluția fronturilor pe ultimele 3 zile, începând cu data de 5, verificăm 5, 6 și 7 și o să începem cu partea de sud, așa cum o facem de obicei, cu Hersonul și vedem că în ultimele zile în regiunea Herson n-au existat modificări ale fronturilor, dar din păcate, așa cum vedem în această imagine, în regiunea Zaporojie, rușii au reușit să se infiltreze în câteva zone și vedem că au reușit să penetreze destul de nesemnificativ frontul, dar este un avans rusesc pe care îl prezentăm. Vorbim de aproximativ 3-4 km pătrați, nu mai mult, în această zonă a Zaporojiei, așa cum se poate observa din această imagine, da? În aceste două zone, înspre Novoselivka. Da, nu mai spun înspre, nu știu ce pula. Mergem mai la nord să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor pe ultimele 3 zile, din data de 5, 6, 7 și vedem că în regiunea Pokrovsk este vorba despre sudul Pokrovskului, spre regiunea Zvâroie, da, vedeți aici regiunea, spre așezarea Zviroie, că nu e regiune, este un sătuc. Rușii au reușit să pătrundă în acest sătuc și vorbim despre un avans la scara de 1 kilometru de aproximativ câteva sute de metri pătrați. Nici măcar un sfert de kilometru. Da, ăsta este avansul rusesc din regiunea Pokrovsk și ne bucurăm foarte mult că nu există alte avansuri semnificative în această zonă. Dimpotrivă, așa cum se vede, ucrainenii au reușit să străpungă apărarea rusească la Novotoretske și vedem că în ultima zi încearcă să-i încercuiască pe ruși, așa cum se poate observa, dinspre Razine și Novotoretske, aceste două regiuni, ucrainenii reușind, iată, aceste două penetrări destul de semnificative, de aproximativ 3-4 km pătrați, așa cum se poate observa în această imagine, să vedem dacă vor reuși să îi închidă să-i prindă în încercuire pe ruși în această zonă, ar fi un moment foarte important pentru această contraofensivă ucraineană în zona, sau contraatac ucrainean, mai bine spus, în zona Pokrovskului. La Ceasoviar vedem că n-au existat modificări ale fronturilor, dar înspre Siversk, la nord de Siversk, vedem că rușii au reușit un avans nu foarte mare, de aproximativ 3 km pătrați în ultimele 3 zile, așa cum vă spuneam. Mergem, dăm un ochi și spre Kupiansk, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor. Vedem că în zona Kupiansk nu au existat modificări ale fronturilor și atunci dăm un ochi și pe Vovchansk.
Vovceanskul, așa cum se poate observa, rămâne stabil. Iar regiunea Sumă, cât și cele două zone rusești din Rusia, Tetkino și sud-vestul Kurskului, deținute încă de ucraineni, rămân în continuare ale ucrainenilor, iar modificări ale fronturilor nu există în această direcție. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 9 septembrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele știri. Câștigurile teritoriale rusești au devenit mai puțin costisitoare în ultimele 4 luni comparativ cu primăvara anului 2025, deoarece forțele ruse înregistrează o rată mai mică a pierderilor pe kilometru pătrat capturat. Ratele victimelor rusești pe kilometru pătrat au atins un vârf în primele 4 luni ale anului 2025, în timp ce forțele ruse au luptat pentru a menține ritmul intensificat al operațiunilor ofensive începute în toamna anului 2024. Avansurile rusești au început să încetinească în primele 4 luni ale anului 2025, deoarece pierderile rusești au rămas constante, rezultând o rată mai mare a pierderilor rusești între ianuarie și aprilie 2025. Forțele rusești au început să înregistreze câștiguri mai rapide, începând cu luna mai 2025 și au menținut un ritm de avans mai rapid în ultimele 4 luni, pe măsură ce pierderile rusești au scăzut marginal, deși forțele rusești continuă să avanseze destul de lent. Ratele victimelor rusești au scăzut probabil în Ucraina datorită accentului reînnoit pus de Rusia pe utilizarea dronelor pentru a genera unele efecte de interdicție aeriană pe câmpul de luptă, condus în mare parte de către operatorii de drone de la centrul Rubicon pentru tehnologii avansate fără pilot din Rusia. Și vedem activitatea acestui centru Rubicon în regiunea Sumă, da? Vedem și harta Sumă, în regiunea Donetsk se mai vede această activitate. Sondajele rusești recente sugerează că sprijinul pentru război în rândul populației ruse rămâne ridicat, din păcate. Acest lucru se întâmplă pentru că probabil consideră rușii că n-au pierdut destul de mulți militari. Asta în ciuda numărului tot mai mare de victime și a avansului relativ lent pe câmpul de luptă. Ucraina continuă să atace infrastructura energetică rusească. Vedeți știrea în această imagine, v-am dat în weekendul acesta v-am realizat două materiale în care am prezentat aceste lucruri. Forțele ucrainene ar fi efectuat un atac combinat împotriva a 3 posturi de comandă rusești din orașul Donetsk ocupat și din apropiere pe data de 8 septembrie. Oficialii Dumei de Stat a Rusiei se angajează într-un efort de sus în jos organizat de la Kremlin pentru a amenința Finlanda. Forțele ruse au efectuat un atac asupra unui punct mobil de împărțire a pensiilor din regiunea Donetsk, care a ucis și rănit zeci de civili, în mare parte în vârstă. V-am și prezentat această știre. Și acum, la final, vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și vorbim despre Sumă, Kharkiv, Lugansk, Donetsk, Kostiantinivka-Druzhivka, direcția Kostiantinivka-Druzhivka, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!